După ce am avut o mică aventură în căutarea unor galerii, ne-am orientat către faimoasele galerii Lafayette, un loc iconic al capitalei franceze. Înainte de a intra în lumea luxoasă a acestui magazin, vom face o plimbare prin împrejurim și vom povesti un pic despre cum am ajuns noi aici, în acest oraș magic. Bun venit în Paris! Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. Am ajuns la Paris. Azi dimineață, de fapt, după masă, am aterizat, ne-am luat cazarea în primire. O să vă lăsăm câteva imagini de la cazare și astăzi am zis că să încercăm să ne relaxăm puțin pentru că suntem obosiți de la drum. Astfel o să ne oprim de fapt la galeriile Lafayette, un mall foarte mare și deosebit de frumos din ce am citit. Cam așa se prezintă această stradă plină de magazine și în partea dreaptă avem galeriile Lafayette. Haideți să le vedem și noi! Не, ну... Точно. Am ieșit destul de rapid din mall, pentru că, de fapt, nu era galeria pe care o căutam. O să înțelegeți mai târziu exact la ce ne-am referit și despre ce vorbim. Așadar, ne-am refăcut traseul și ne îndreptăm acum spre galeriile Lafayette, care, teoretic, se află chiar vis-a-vis de operă. Am decis să o luăm pe jos pentru că este o zi splendidă afară, iar pe parcurs putem să vă arătăm orașul și să vă povestim cum am ajuns noi aici, în Paris. Biletele de avion le-am luat destul de ieftin, spunem noi. Au fost 600 de ron dus întors pentru 2 adulți cu o companie low cost din Cluj către Paris. În ceea ce privește cazarea, am ales să fim relativ aproape de centru, și anume în cartierul Les Lilas, încât să nu plătim foarte mulți bani pe transportul în comun, deși am realizat cu stupoare că un bilet de metrou costă doar 2,50 € și atâta timp cât nu ieși din subteran, poți schimba câte linii vrei tu. Deci, cu siguranță nu o să cheltuim foarte mulți bani pe transport, așa cum ne-am gândit noi inițial. Iar cazarea am luat-o de pe Airbnb, așa cum procedăm de obicei, și am plătit undeva la 1600 de ron pentru 5 nopți pentru 2 adulți. Trebuie să recunoaștem că amândoi am fost destul de sceptici în ceea ce privește Parisul. Am tot oscilat dacă să mergem sau să nu mergem. Ne-am gândit și răzgândit, cred că de 10 de ori. Într-un final, am ales să venim să-l vedem, pentru că este prima oară când vedem Parisul și trebuie să recunoaștem că suntem plăcuți impresionați în ciuda faptului că sunt foarte multe povești pe vloguri, pe toate rețelele de socializare, în ceea ce privește
cât de murdar este Parisul sau cât de unsafe este, cât de nesigur este. Nu spun că nu există posibilitatea să nu ți se întâmple o chestie urâtă, dar până în momentul de față și cel puțin în primele ore de când am aterizat în acest oraș, am rămas totuși plăcut impresionați de faptul că nu există atât de multă mizerie pe cât ne așteptam să întâlnim. Nu știu care este motivul real pentru care este curat în acest oraș, dar ne bucurăm că l-am găsit așa și am vrea să rămână mereu așa, încât fiecare turist și nu numai turist, localnic să se bucure de vibrația orașului și de oraș în sine, pentru că așa mi se pare normal să fie curat, nu? Sunt curioasă, lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne care a fost experiența voastră la Paris și dacă a fost una plăcută sau ba. Nu pot să nu remarc arhitectura orașului și farmecul acestor străzi. Trebuie să recunosc că are un stil unic, fără doar și poate. E, să zic, un amestec de eleganță clasică, romantism urban, aș putea să zic, care pe mine cel puțin mă face să mă simt ca într-un film. Multe clădiri sunt într-un mare fel, care aș putea să zic. Cred că este stilul haussmannian. Este cel care, baronul Haussmann, cel care ar fi transformat radical Parisul prin secolul al XIX-lea. Și clădirile astea sunt ușor de recunoscut pentru că au fațade din piatră crem, balcoanele sunt lungi, din fier forjat și avem acele acoperișuri înclinate cu mansardă și toate în linii curate și cumva parcă sunt frumos și perfect proporționate. E genul de arhitectură care, indiferent unde te uiți, îți dă senzația că ești într-un muzeu în aer liber sau într-un film. Plimbându-ne pe aceste străzi, îmi dau seama că fiecare bulevard, stradă, alee îngustă are cumva povestea ei. Unele sunt pavate cu piatră cubică, aici colo găsim librării vechi sau bistrouri cu miros de croissant și cafea proaspăt măcinată. V-am promis că în momentul în care ne apropiem de galerii, sau când o să ajungem, o să vă zic mai multe despre ele. Ei bine, galeriile Lafayette nu este doar un simplu magazin, e o experiență pariziană, pentru că sunt un templu al modei, eleganței și arhitecturii, toate încorporate sub acest acoperiș, care este cu siguranță spectaculos și așa mă aștept să fie, pentru că am văzut imagini și am citit despre ele și sunt foarte curioasă cum arată în realitate, dacă este overrated sau nu. E bine, am ajuns și aici și bineînțeles că găsim printre cele mai cunoscute branduri de lux precum Cartier, Chanel, Louis Vuitton, Dior, Gucci, dar și colecții contemporane, parfumuri fine și tot felul de accesorii și cosmetice. Și o să urcăm la etaj pentru că vreau să vă arăt ceea ce mi-am dorit să vă arăt de fapt. Haideți să vedem. Această cupolă uriașă din sticlă și metal înaltă de 43 de metri este compusă din 10 vitralii uriașe colorate proiectate de maestrul sticlar Jacques Gruber, cu nuanțe calde de galben, albastru și roșu și pare desprinsă dintr-o poveste. Cumva, în momentul în care am ridicat privirea, am simțit că am intrat într-o catedrală a eleganței, nici de cum într-un magazin de shopping. Este absolut superbă și impresionantă. Foarte frumoasă este arhitectura. Inițial a fost fondată în 1893 de către doi veri care au început un mic magazin de haine pe strada Lafayette din Paris și aveau un mare vis, și anume să dețină un magazin de modă, un magazin dedicat luxului și rafinamentului parizian, și treptat au început să cumpere clădiri de jur împrejur și cumva să-și construiască visul.
Ei bine, eu zic că au reușit, pentru că într-un final s-a creat această clădire principală, care a fost proiectată de către Ferdinand Chanut și construcția s-a finalizat în 1912 și este într-adevăr un exemplu de arhitectură Art Nouveau. În momentul de față este unul dintre cele mai mari magazine din Europa, pentru că găzduiește peste 2800 de branduri din lume și are, atenție, aproximativ 70.000 de metri pătrați, iar anual este vizitată aproximativ de 37 de milioane de oameni, aproape cât turnul Eiffel. No, ce spuneți de asta? Am urcat pe terasa galeriilor și priveliștea este absolut spectaculoasă. Accesul este gratuit și aici, de la etajul 7, pur și simplu poți să te bucuri de un colț al Parisului de sus. Ăsta e și motivul pentru care am urcat aici, pentru că ne-am dorit să vedem Parisul de sus și, de ce nu, gratis. Putem vedea Opera Garnier, care este vis-a-vis de galeriile Lafayette, turnul Eiffel în depărtare, putem admira acoperișuri pariziene cu celebrele coșuri de fum. E un peisaj de poveste. Este într-adevăr unul dintre cele mai instagramabile locuri din Paris, mai ales la apus. Bună, dragilor! Am ajuns la cazarea noastră din Paris și cam așa se prezintă intrarea. De fapt, tot aici o să și dormim. O să avem, probabil avem lejeria undeva sub pat. Așa. Asta este bucătăria. Spațiul este mic, cozy, tipic parizian, probabil. Și aici avem baia. Cam așa se prezintă, în cabină de duș. Pentru noi doi este absolut suficient. Și aici, în bucătărie, avem inclusiv mașina de spălat rufe dacă avem nevoie. Sperăm să le simțim foarte bine. Bună dimineața! Astăzi e o zi pe care aș putea să zic că o așteptam de mult, deși nu visam la ea. În sensul că vom vizita celebrul Muzeul Louvre, dar înainte să ne scufundăm în lumea artei, am zis să începem dimineața într-un ritm mai lent și să explorăm împrejurimile, de ce nu? Poate bem și o cafea și savurăm un croissant. Am coborât acum la stația de metrou Palais Royal, Musée du Louvre, care e legată direct de muzeul prin pasajul Carusel du Louvre. Și după cum se observă, aș putea să zic că este una dintre cele mai frumoase stații subterane din Paris, pentru că este cu adevărat o combinație între artă, istorie și, sincer, nu știu ce urmează. Cel mai probabil o să dedicăm un vlog separat doar pentru Louvre, pentru că mă aștept să vedem foarte multe lucruri și să povestim foarte multe. Carusel du Louvre este practic un mall subteran de lux, aparent deschis din anul 1993 și, cum vă spuneam, face legătura între stația de metrou și muzeu, dar nu numai că poți să faci shopping aici, poți să-ți bei cafeaua, chiar sub piramida de sticlă inversată. Totodată putem admira aceste fragmente autentice din zidurile originale ale palatului medieval, care sunt acum expuse ca într-un mini-muzeu și sunt extraordinar de frumoase. Nu pot să nu remarc asta. Ieșirea la suprafață ne aduce în curtea interioară al Louvre. Nu chiar, cumva la câțiva pași. Mai exact, suntem aproape de celebru Arc de Triomphe du Carrousel, care, fără doar și poate,
Este o bijuterie arhitecturală și poate că rămâne cumva în umbra piramidei de sticlă, dar care merită, spun eu, toată atenția cuvenită. A fost construit în anul 1806-1808 la ordinul lui Napoleon Bonaparte pentru a celebra victoriile armatei sale și este poziționat exact între Palatul Louvre și grădinile Tuileries. Nu se putea mai bine, aș putea să zic. Am început ziua perfect, cu istorie și arhitectură grandioasă și priveliști care ne taie respirația. Aici putem să simțim cumva eleganța Parisului și cât de frumos este. Deși e un spațiu atât de vizitat, am prins această ora dimineții în care nu este foarte aglomerat și ne putem bucura de fiecare colțișor și de această atmosferă poetică, aș putea să zic. Pășind în celebra curte, Napoleon, una dintre cele mai impresionante piețe interioare din Europa, suntem cu adevărat în inima Louvre, aș putea spune. Aici observăm că se înalță această piramidă de sticlă și în jurul ei se desfășoară o arhitectură clasică a fostului palat regal, care este foarte frumoasă și extraordinară. Curtea este parte integrală a Palatului Louvre, care a fost reședință regală până în secolul al XVII-lea și remodelată de-a lungul timpului, iar prin anul 1989 a fost adăugată această piramidă de sticlă, care este o creație modernă a arhitectului Ming Pei, care de-a lungul timpului a stârnit cumva foarte multe controverse în momentul în care a fost inaugurată această piramidă, iar astăzi, iată că reprezintă un simbol al Parisului și, din nou, este unul dintre cele mai instagramabile locuri din Paris. N-ai cum să nu rămâi impresionat de această arhitectură, de această frumusețe. Absolut super. Esa es la prioritaria. Nu? Toată lumea vine, numai noi ne întoarcem. Clădirea din fața noastră se numește La Cour Carré și pare că se reflectă perfect fața Palatului Louvre în ea. Aș putea să zic că este un contrast foarte frumos între modern și clasic și se vede ce frumos strălucește inclusiv soarele. Între timp, noi ne-am hotărât să mergem să bem o cafea și să savurăm un croissant și ulterior o să ne îndreptăm către grădini, ne întoarcem către grădini.
Lăsând în urmă Louvre, am ajuns în grădinile Tuileries. Practic, mi se pare că acest parc are o energie aparte. Lumea pare că își trăiește fiecare moment. Unii aleargă, alții se dau cu bicicleta, iar alții doar stau pe bancă și se relaxează la soare. E cumva locul unde fiecare își găsește ritmul, totul pare atât de liniștit și în același timp plin de viață. E genul de loc care te face să te simți prezent, să te bucuri de moment, de aerul curat și de liniștea asta care vine cu natura. Aceste grădini sunt cele mai vechi grădini publice din Paris, care au fost amenajate în acest stil franțuzesc clasic în secolul al XVII-lea de către André Lenotre, un peisagist care ar fi desenat și grădinile de la Versailles. Odinioară, grădinile găzduiau inclusiv Palatul Tuileries, care practic și de aici le vine numele, dar a fost distrus în secolul al XIX-lea și, în schimb, a rămas practic acest spațiu larg, acest parc elegant, unde lumea se relaxează și, în același timp, ne bucurăm și noi de această plimbare lungă și deosebită. La capătul grădinilor zărim plații de la Concord, de unde putem admira în depărtare tunul Eiffel și obeliscul egiptean, care se află în mijloc, și fântânile de jur împrejur sunt absolut superbe, foarte frumos. Mulțumim, Paris, că ne-ai primit cu atâta căldură și, mai mult de atât, avem parte de această vreme deosebit de frumoasă. Cam aici se încheie vlogul de astăzi. Sperăm că v-a plăcut și să vă arătăm cum ne plimbăm prin acest oraș vibrant și plin de viață. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați și să ne lăsați un comentariu. Până data viitoare, nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase. V-am pupat, dragilor!